Bună, fraților! Astăzi o să facem haul cu decorațiuni de la Jumbo de Halloween. Avem aici Dita mai punguța. Nu sunt de Halloween. Aceasta Tricoprit, care vreau să acasă, să o prind sus așa la multe momente și a pus probleme trupei lui. nu știu unde să o pun afară sau înăuntru, eu zic înăuntru. Da, aceasta. Solceanu trimite înapoi pentru Stefan Crel. Din ce în ce mai prezentă Petrolul. Bun. Cu acele faze fixe. Care o să-l scoatem din prima echipă, dacă nu va reuși să marcheze în această punem noastră decorațiuni pentru cameră. Vă lasă să le punem în această primă etapă. Lui Iuru îl așteaptă pe Pap, el iese din defensivă. Mingea întoarsă pentru Honguene. Iuru. Anca. Trimite lateral, centrare pe lungă. Mingea iese din joc, o centrare foarte slabă. Nu se va grăbi balon înapoi în joc foarte repede. Urmează Boboșani după această partidă, iarăși lipită partida dintre Dâmbrăvița și Rapid. Am o păpușă de aia, un manekin de care 30 Calia, Sassuolo și Pisa Lazio. Imediat după acest meci intermediara din Italia nu s-a terminat. Dacă meciurile de Cupa Ligii Angliei s-au terminat ieri. Încă o înfrângere pentru Liverpool. Și revenim la partida noastră. Iuru. Uite, mai departe, UTA preferă să se apere acest final de această fantomiță. Avantaj de un gol pe care l-a luat. Sunt cele mai bune momente ale Petrolului. Să vedem. Dar în situații care se combină foarte mult, echipei de mâine de Halloween e ziua ei. Căuta frește, mai degrabă Petrolului continuă să joace pe contra. Niște tocuri pentru ea, cu ăsta, că o adoră. Bine, nu doar că ceva mai multe chestii. Zona lui Picăroșă, care le apelă în poartă. Și trebuie să lovească cum și-ar fi dorit această minge. Cred că era deja în cădere în momentul în care a lovit mingea, dar s-a desprins bine acolo dintre doi adversari. Am dracanezi și să-mi pun chestiile negre de aici. Care îl recomandă. Și acesta cu un roșu la ochi, așa, ca să fie mai mișto, să am și puțin roșu. Doar foarte puțin galben, nu mai pun, îmi pun doar lilie și în runda a doua din decembrie, cele două și pentru sora mea, un și Petrolul, Universitatea Craiova. o rățușcă. Iar Dinamo din Superliga va juca. Deci atât avem bani de repede, în data care